Ne filmăm pe YouTube. Bagă pe aia care ți-am și eu. Nevasta mea, ajutorul meu și la mine fiare. Voi fi lângă mine la rău și la mine că l-ai tras mereu cu mine. Joace prințesa mea. Stai 2 secunde, mă, Cristina. Tu ești la telefon? Ce zici? Tu ești Ana. Stai așa, uite, bagă acum o melodie frumoasă. Mana, tu ești mana. Dar enamorăm. Cum pune ăsta? Ia. Băiat, iubirea mea, dragostea și fericirea. Caută-mă. În lumea asta, dragă, să te iubesc pe tine, vreau să te iubesc, să iubesc o femeie, dragostea mea, prințesa mea, Diana. Ce zici? Măi, copile, măi, proste. Ce-i zis tu? Derilă. Uite-te la el, mă, pupă și tu, băiatul, mă. Ce s-a făcut? Prost mai ești, mă. Dar da, virus. Dai la mult. Mult mai mult, Sorin. Pupă-mă și pe postul ăsta. Stai, mă, de te drept mai Pupă de te recum, pula mea. Uite ce sunt fundiți. Cine treacă bună, mă? Ignor la toți. Dă ignor la toți. Vreau să plâng de dorul tău și să mă uit la tine. Zi-mă, ia. Nu mă trebuie lași nevasta. Vreau. Fă curva drecu, fă. Stai, mă, că te-ai îmbătat. Te las o asculta, da? Păi tu, după aia zici, mai da ce sau nu, da? te nenetra aia cu... Eu ce dă, bă, ăsta, bă, de ce dă, bă, de ce dă, bă, eu te bă, aoleu, dai cu capul, mă, dai cu capul, bă, de ce dai cu capul, băi, nenorocit rău, băi. Bă, păi aia vreau să schimb nevasta. Bă, de ce schimb nevastele, băi? Bă, aia era, bă, ia stai, bă, pula, vreau să-mi schimb nevasta! Ia vezi, Dă-le mă muie la zdrențe, dă-le zdrențe, muie, da, muie, ia, stai, băi, Doamne, că lasă-mă pe mine, stai așa, mă mă bage la placă. Cum am un țoi care fute bine, uite, și pe YouTube, bă, ce te drecu de aici în pula, zi-mă, dă-i și lor să-mi pute, uite cum fute. Voi ce faceți acolo? Mă put în gura la... Amândouă stați în pat? Ei, Stați cuminți, da? Așa, să nu faceți. proști și agăstat. Păi așa e, mă dă în pula mea, agăstat cu toate direcțiile în Europa și când colo găsește un fraier de ne spune muzică pe telefon auzi. Am mai spus și eu de ăștia. Ăla de ăștia, coplit și mă și pe soatra lor. Mă găsea și pula mea. Bună seara, fetelor! Bună seara! O să începem cu o melodie dedicată fetelor care iubesc bărbații însurați! Dai! Intră cu asistentul, bă! Luați telefonul, băi! Luați telefonul! Eu nu vreau să-mi nevasta pe ochii mei! Viața de tine! Am și eu viața de am și eu dreptul la viața mea. Eu nu vreau să-mi dai nevasta pentru ochii mei și nici cu mine.
lăsam pula mea. Lasă mă, vreau să... Vecinilor! Hai să bag și... Odată în viață s-a întâmplat de mătare, să iubesc și eu cu adevărat. La inima mea eu m-am plecat, de odată în viață s-a întâmplat, să iubesc și eu cu adevărat. La inima mea eu m-am plecat. Iată, pentru să tragă domnul Gerul la cap un fular, un cărtău. Și vreau să bagi un arătat în aia, nu? Da. Salam! Așa să-și facă băiatul așa. Salam! Sa reggaeton! Ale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 , ca mistră să pupuri. Băi, fulgi mai cu mamă în pula mea. Oh, nu! Stai un pic, da. Da-te dracu, lasă-mă acum, că da, mă! Da, mă! Da, mă, vreau să fac așa. علمتي روحي تحوك يا روحي والذوق معاك أجمل غرام يا لا لا